Salutare! Episodul trecut v-am promis că să joc un joc numit Pokémon Unite. Acest joc este foarte mișto și puțin știu de el. E gratis și de ce să nu-l instalezi? Să vi-l arăt jucând. Normal. Să-mi scrieți în comentarii dacă v-a plăcut jocul. Este vorba, ne alegem un Pokémon, pornim de la evoluția sa mică și trebuie să ne batem cât mai mult ca să obținem puncte când batem pe cineva și da, și ideea e că trebuie să marcăm cât mai multe puncte, iar la sfârșitul meciului, după ce se termină timpul, se vede cine are cele mai multe puncte și acea echipă este câștigătoare, fiindcă e pe echipe, nu este singur. Din păcate joc singur, dar data viitoare când joc, o să joc acest joc, o să invit și un prieten, vă promit. Ca să fie mai interesant. Acum vreau doar să vă fac o demonstrație a jocului, fiindcă e mișto. Bun. Ideea e la jocul acesta că, deși se încarcă greu, merită. Adică sunt foarte multe update-uri și se încarcă foarte, foarte greu. Da, asta e mai bună. Uitați, pornesc de la evoluția mică și cu cât avansez mai mult, cu atât evoluez. Evoluez mai greu, adică nu de la primul Pokémon. Adică de la primul Pokémon bătut, mă refer. Unii fug, iar unii se bat. La fiecare, nu știu, când e pe sfârșit de meciul, apare câte un boss în centrul terenului. De exemplu, acum cred că chiar nu știu ce boss o să fie. Acum mai batem, că suntem noi șmecheri, da. Nu mereu se întâmplă chiar așa. Bun. Acelea sunt porțile. Menținem apăsat aici și marcăm. Cu cât omorâm mai mult, cu atât primim mai multe. Și odată ce ești omorât, ți le pierzi. Da, din păcate au avantaj la viteză. Dar și noi avem pe partea noastră. Și le se încarcă viața pe partea lor. Probabil mor. Sunt unele chestii pe care le poți da. Clar că să mor. N-am cum. Bun. Îi batem acum. Uitați, am evoluat. Sunt mai mare, mai șmecher. Dar nu e evoluția maximă, se poate și mai mult. Dacă Pokémonii atacă, de obicei dau mai multe bile. Dau mai multe puncte. Să le poți marca. Când marchezi câte puncte, 80 sau 100 de puncte câte sunt la poartă, acea poartă dispare și se pune foarte... Adică cu cât are adversarul mai multe porți distruse, cu atât e mai bine pentru tine. Bun. Uitați,
ba 2 Pokémon că sunt evoluați. Bine, eu și joc de mult timp și de asta. Că uitați, bă, bune, n-am nicio șansă. Bun. Și uitați, să dispară poarta că marchezi 19, deci trebuie 18. Asta e chestia, să zicem că tu ai 100 de puncte, dar trebuie să pui în poartă 80 ca să dispară, ți le ai și pe alea 20 în plus. A, și uitați, am uitat să vă zic, sunt la evoluția maximă. Credeam că e adversar, da. Sunt la evoluția maximă, dar nu mai știu exact regula. La un moment dat ți se încarcă, îți accesezi un item, nu știu la ce nivel, un item move, un fel de super ca în Brawl Stars, dar mai puternic, adică completat ca miza. Bun. Ce mă crezi că nu te prind? Aoleu, uitați. Și uitați, fac. Bun, Uitați ce le fac săracii. Aoleu, ce norocoși! E posibil să mor aici. Și ăștia doi încă n-au evoluat. Joacă și prost, da. Aoleu, ce noob. Nu! Aoleu, da, o să mor aici. N-avem nicio șansă. Și din 38 ani. Uitați cum se răstă. Da. Și este un Pokémon, am uitat cum se numește, că asta e viața. Pe care dacă îl bați îți scrii mai multe puncte și mult mai repede. Uitați, mă duc acum la el. Știam din seriale că intră în mașinării și te ajută ceva de bine. Uitați, îmi dau acum înainte. Bine, și picat săracul. Presă. Sunt singurul care m-a apărat. Asta e moartă. Pierd foarte rar la Pokémon Unite. Aoleu, nu. Foarte simplu. Deci vă recomand să încercați și voi. Dacă nu vă place, treaba voastră, părerea voastră. Sunt de acord cu părerile opuse. Că nu... E dreptul vostru să alegeți ce vreți. Aoleu, nu știam că cineva acolo. Deci vă jur că nu știam. Săra. Deci ăștia încă nu au evoluat. Aoleu, uitați, nu trebuie să merg. O să urmeze bossul de care vă ziceam.
Nu mai știu ce boss o să fie pe harta asta. Sunt mai multe hărți. Asta e prima pe care o deblochează oricine. În asta te poți ascunde ca în Brawl Stars, dar e verde. În 3, 2, 1. Da. Zepul, da. Cum ar fi să-l bat? Bun. Da, poți da și de astea. De obicei nu ajută, nu te ascultă. Da. Eu mă duc direct, că e clar că să fac ceva. O să pierdă, e clar, da. Au pierdut deja, da. Ca să vedeți diferența, adică n-a ce să... Bun, ideea este că puteți băga bani în joc, în aproape orice joc. Dar nu vă recomand că se duce toată... Da, tipul ăsta de Pokémon, adică dai bani din joc. Nu adevărat, nimic nu e... Adică poți să dai bani ca să câștigi bani din joc, da. Tot pe bani din joc, asta vinde skin-uri. Astea vinde skin-uri pentru oameni și asta vinde skin-uri pentru Pokémon. Da, dacă eu pe ăsta aș vrea, important sunt Pokémonii, nu prea văd. Da, momentan am făcut o cheltuială destul de mare și nu prea mai permit nimic. Ca să vă spun ceva. Au băgat Mewtwo EX. Asta n-am prins. Mewtwo Y, Mega Y și Mewtwo Mega X. Când ia Y și X, e aproape de fapt cam invicibil. Dar costă mult și nu vă recomand să vă dați banii. Să dau o dată și mai facem un match. Asta te ajută... Hai că mai trag o dată. Da. Asta te ajută să câștigi. Da, nu sunt așa importante. Important e să ai cât mai mulți Pokémon și să... Uitați, să... Schimb... Asta nu era când... Solo challenge. O să dau unul și după aia cred că încheiem episodul, fiindcă n-am vrut să lungesc foarte mult, am vrut să fac unul ca să vă arăt cât de tare este jocul și să-l încercați. Bun. Nu, Ventusor. Să iau. Ventusor e bun. Am un skin pe el. O să-l iau. O să-l iau. E cam singurul skin pe care l-am. Da, e decent. Nu zic că nu, dar... Important e Pokémon-ul. Adică degeaba... Da, în fine. Fiecare cu părerea lui. În 5 secunde începem. Bun. Hai. Deci nu uitați să scrieți în comentarii dacă v-a plăcut jocul sau dacă nu v-a plăcut din schimb. Da. Nu o să fie ușor. Cred că am prins și eu chestia asta. Da, am prins-o. În fine, nu contează. Important e să joc.
O să fie puțin greu, dar mă descurc. Data viitoare vă promit că să joc și cu altcineva și să fie mai interesant decât de data asta. Aoleu, e enervant. Încerci tu să te bagi cu unul și la ultimul hit se bagă unul și ia el ăla. Bun. Primul kill. 0 ora e foarte bună. Cred că am avut-o de pe alt cont și m-am lăsat de contul ăla. Da, e posibil să-mi iau bătaie. 0 ora nu evoluează. Asta e avantajul. Nu, hai să-mi dau potion. Tento Flame e mai puternic ca Ventosor, deci... Am evoluat în Ivysaur. Sunt mișto și evoluțiile. E mișto tot, adică mie îmi place foarte mult jocul. Și e posibil să mai joc și alte jocuri cu Pokémon, dar să-mi scrieți, vă rog, în comentarii ce ați vrea să joc data viitoare. Dacă știți voi un joc mai mișto, o să aleg unul dintre ele și o să îl postez. Fac episod. Bun. Nu merge că n-am... Încă n-a evoluat. În fine. Haide. 2. Hai, mă descurcă, sunt o evoluție mică. Există diferite, un fel de gadgeturi să le pui la Pokémon să te ajute. Fiind în baza lor, li se tot încarcă viața. Nu cred că am vreo șansă. O să plec. În sfârșit ajutoare. Acum sunt... Bun, am spart o bază. Trecem la următoarea. Odată ce ai spart-o, te lasă să treci la următoare. Tot 2. La 3. Hai, mă descurc. Solar Beam, clar. E mult mai bun. Uitați ce fac într-un hit. Am evoluat. N-are șansă, omul. N-are șansă. Îmi pare rău. Sunt totuși la el în bază. Are mică șansă, da. Acum joacă omul. Hai că a scăpat. Mai avem puțin. E destul de lent, dar e decent. Nu-i preferatul meu, să zicem. Bun, s-a încărcat una din ele. Bun. Aoleu, urăsc. E nașpa, asta nu-mi place la jocoză. Bagă aia sfilent. Dă-le alt avantaj. E nașpa să fii lent. Nu, în jumătatea lor dă-le mai mult damage, mai mult nu știu. Nu asta.
Am dat-o foarte deștept pe aia. Oricum îi batem, suntem în... Bă, dar chiar nu... Cred că ăla... Da, ăla cu Checkmender-ul a fost el. Urmează chiar aici. Nu-l aștept. În meciul ăsta și încheiem episodul, din păcate că se întâmplă. Adică trebuie să-l închidem când stau la infinit și mă gândesc că nu e așa interesant asta. Da, face același lucru de aia al Pokémon pe altă hartă. Nu, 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 nu! Nu, nu, nu! Nu! Așa! Așa, omorâți-i, omorâți-i! Așa. Bun. Am încercat. La următoarea. Lasă-mă în pace. Aoleu, durere stână. Aoleu, nu, sunt doi. Da, hai, mă descurc, mă descurc. Sunt atât de mult. Bun. Aha. Cine nu acum? Bravo lui. Bun, acum mai avem o poartă. Bă, deci nici măcar nu trebuie să bagi bani obligatoriu sau ceva. Adică e gratis, de ce să nu joci? Adică nu văd niciun motiv, pământ. Nici tot jocul, nu ai de ce să nu joci. Aici e complet chestie de noroc, pe cine numerești n-ai să controlezi. Aoleu, uite eu singur. Nu, nu, nu. Asta e viața. Am murit și odată. Da, Rayquaza e în harta asta, acum mi amintesc. Să ajung eu, probabil o să-l bată până așa, dar încerc. Și Charizard e bun, dar l-am ales pe Talonflame, sunt cam la fel de bun. Poate chiar Charizard mai bun. Dar ca și Pokémon îmi place mai mult Talonflame. E mai mișto, e mai flex, e mai rapid, are tot ce trebuie. Nu, l-au omorât deja. Asta e viața. Aoleu, unde îs? Ai, măcar un kill să mai fac. Așa, în sfârșit ceva tare. Oricum îi batem. Da, ne-au condus și din alea, da. Au în 10 secunde să... Ne-a dat și... 5, 4, 3,
Bun. Să vedem scorul și după aia încheiem episodul, că trebuie să ne oprim și noi. Bun, bun. A avut mai multe șanse decât meciul trecut. Bine. Bun. Mi-a făcut plăcere să filmez acest episod. Vă rog să scrieți în comentarii dacă v-a plăcut și dacă vreți chiar să-l jucați. E gratis, pe telefon puteți să-l jucați și vi-l recomand. Bun, salut!